Bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne vom juca Granny. Vom da aici. Da. Nu știu dacă am mai postat unul cu Granny, doar că atunci am văzut la Andrei, cu care postez eu. Dar că din păcate n-am. Știți. Cum e pe iPhone, nu pot să postez pe YouTube. Așa că eu acum o să-mi conectez niște căști acolo la telefon și am să vorbesc cu voi. Da, mă auziți? Mă auziți? Hai că da, probabil mă auziți. Habar n-am, eu nu prea... Bă, se aude. Cât de cât. Hai că se aude, e acceptabil. Haide, n-am vrut să fac asta. Nu trebuie să stați. Granny urâtă, da. Asta o aruncăm după aia. Asta se aruncă jos. Hai, pa. Poza. Aici se aude o muzică. Bagă sormea muzici. Gen. Pac. O să văd aici după filmare dacă vorbesc. Nu prea sinergic, nu am să postez un Counter-Strike de pe telefon. Da, Counter-Strike. Vorbeam de Counter-Strike și de mare shotgun. Ce mă și bunicul a fost Counter-Striker. Aici. Pică căștile. Stați un pic. Mă auziți? Nu știu dacă mă aud la voi. Ești jihad în paradis, iar ai plecat și ți-ai uitat mail-ul deschis. Iar ai uitat vorbe pe care ți le-a zis când ți-a zis să gândești la fix acum te plângi că le-ai omis. Nici tu nu știi ce vei pe lume, dar știi cum în ce mai tare nori negri să se adune, cerul să tune. Astăzi nu prea vorbesc, de-aia nu vorbesc, fraților. Weapon, nu? De copil! Aici sormea, dacă ați auzit-o, nu știu dacă ați auzit-o. Azi să tragem o speritură ca în episodul care o să postez pe canal. Știți? Cachi. Incredibil.
Ești în promoție și poți câștiga 5.000 de euro cu prăjiturile de la Dr. Edgar. Și m-am gândit că poate Adă lacurile. Pune-le pe pat. Pune-le pe pat. Ce? Dar ce faci? Dar ce faci cu cutia? Și frigului eu fără tine n-am nimic, întoarce-te înapoi, topește-mi Ana. Să nu-ți ce mi-ai promis, eu fără tine n-am nimic, întoarce-te înapoi, topește-mi Ana. Ai inima înghețată, privirea ta umblă fiori, oare să mai am vreodată sărutul tău în zori? Ai cerul e fierbinte, Dalila, mai ales ca și alea de atunci. Primarea. Alea cu urechile alea. Da, eu știu. De la Primi TV. am greșit la tare mult, eu mi-am dorit să fii cu mine toată iarna. Ca și frigului Nu-i vale! n-am nimic, întoarce-te înapoi, topește-mi Ana. Să nu-ți ce mi-ai promis, eu fără tine n-am nimic, întoarce-te înapoi, topește-mi Ana. Mă, dacă vei privi așteptându-te, vei găsi în mintea mea, mereu vei fi, să știi. Ca și frigului în frig, eu fără tine n-am nimic, întoarce-te înapoi, topește-mi Ana. Să nu-ți ce mi-ai promis, eu fără tine n-am nimic, întoarce-te înapoi, topește-mi Ana. Mi-a spus că mă iubește mult, dar și că a suferit prea mult. Nici măcar nu o mai au. Mă întreb ce căutăm în filmul ăsta. Că-ar fi soția perfectă, pe când cealaltă e partida discretă. Nu credeam că pot iubi două, în inimă am soare, dar în creier îmi plouă. Unde sunt? Ce fac aici acum? De ce stau în față, dar nu am nimic să-ți spun? Ăsta e un drum ce se înfundă încet, iubit-o doar strânge-mă mai tare la piept. Unde sunt? Ce fac aici acum? De ce stau în față, dar nu am nimic să-ți spun? Ăsta e un drum ce se înfundă încet, în lipsa ei strânge-mă mai tare la piept. Mi-a spus mi-e foarte dor de tine,
chiar dacă tu ești lângă mine. Unde sunt zilele senine? Pare interminabil norul care vine. Bun, hai că asta e finalul de videoclip și o să vorbesc. Asta e finalul de videoclip. Vreau să-l vorbesc pentru voi. După aia mă plictisesc. Da. Asta e pe ăsta. Am picat casca. O să murim cu o speritură și o să vă las. O să termină speritura. O așteptăm aici pe băbăciune. Trebuie să văd de drum, tot simțeam că o pierd oricum. Nopți pline de alcool și fum, fiindcă nu aveam curaj să-i spun. Uită-te la mine acum. Mai bine, bă. Trebuie să mergem. Confuz, nici nu știu cu ce să mă scuz. Adevărul e greu de spus, că ea scoate inima din us. Confuz, nici nu știu cu ce să mă scuz. Adevărul e greu de spus, că ea scoate inima din us. O să terminăm, nu o să mă sperie deloc. Bă, m-am speriat că am văzut-o acolo, bă, mortăciune al naiba să fie mortăciune. Mortăciune, am văzut. Efectiv, cred că m-am speriat. Să termin cu speriatura.